Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Mă îndoiesc foarte mult de talentul lui Halil, pentru că atunci când o persoană este talentată, nu se comportă așa cum acționează, chiar dacă este o persoană rea, pentru că există unic care, chiar dacă este rău, știe când va face un greșeală. Acest domnul Halil, pe lângă faptul că este indecent, necinstit, este un element rău. Cine poate fi sigur că nu poate comite același lucru cu un alt partener sau partener? Dacă este o persoană dezgustătoare, nu cunoaște scrupule, iar o companie din aceștia nu ar trebui să-l aibă deloc în așteptare. De ce este frumos? Nu sunt din Turcia, dar am văzut multe telenovele turcești și am văzut că sunt mulți actori buni, foarte drăguți și nu sunt nebuni ca Anaconda asta. Ar trebui să fie interzis ca actor, este o ființă umană proastă. Ce contează? Să fie drăguț, dacă este capabil să ucidă un coleg de muncă. Și uită-te doar cu un partener care l-a făcut celebru pentru că nu l-au cunoscut ca cântăreț sau altceva. El este obișnuit să se înconjoare de curve, iar peruca lui Nanuca spune și critică îmbrăcămintea Silei, desigur, pentru că trebuie să se îmbrace seducător ca ticălosul pe care ea este pentru a se putea bălăci cu mizerabilul Halil. De aceea și Halil și-a schimbat felul de a se îmbraca ca un flirt, iar comportamentul lui cu desfrânata a fost cel al iubitorilor vulgari. S-a pierdut simțul bunelor maniere ale lui Yusuf în serial, adică o vagabonderie. Cine este ranit fiind criticat pentru viața acestor oameni să știe că atunci când lucrurile private devin publice, cine vrea poate să aibă o părere, așa că acum nu mai ești să spui că respecti viața unui actor atât de frumos. Halil Ibrahim, și pentru că nu a respectat viața, demnitatea și persoana lui Sila, merită el mai mult respect decât Sila? Nu cred, pentru că faptele lui arată că este un gunoaie ca întregul său grup de lucru, directorii ai companiei în care lucrează, inclusiv nerușinatul Nanuca, fără creier. Am îndoieli cu privire la talentul lui Halil, pentru că o persoană talentată nu se comportă rău indiferent de situație. De asemenea, o persoană cu unic mare nu va acționa în acest fel, chiar dacă este rău intenționat, deoarece va ști când va reuși. Faptul că Halil este nepoliticos și necinstit, precum și un temperament prost, arată că nu este o persoană de încredere. Nu poți fi sigur că nu vei experimenta aceeași situație cu un alt partener sau mediu. După părerea mea, o astfel de persoană poate fi dezgustătoare, nu conștientă și nu are rost să o ții în companie. De ce este atât de importantă această frumusețe? Deși nu sunt din Turcia, m-am uitat la o mulțime de telenovele turcești și am văzut că sunt mulți actori buni. Actorii sunt de obicei dulci și de succes, nu au un comportament atât de nebun. O persoană ca Halil ar trebui interzisă ca actor pentru că este o persoană rea. Dacă ești genul care ucide un coleg, ce înseamnă să-i sporești frumusețea? Un partener celebru l-a făcut celebru pe Halil pentru că nu l-au cunoscut. Pare a fi cineva care se întâlnește cu prostituate și se târăște pe lângă un prost ca Nanuca și, de asemenea, critică și își bate joc de hainele Silei. Comportamentul și hainele lui Halil arată ca o persoană mizerabilă. De aceea cred că serialul și-a pierdut sensul. Yusuf are nevoie de o educație bună, pentru că asta nu este lene. Când viața oamenilor este criticată, când sunt făcute publice, oricine poate avea o părere. Deci nu e și acum. Vă rog, să respectăm viața unei actrițe atât de talentate, să respectăm și viața și personalitatea Sila. Cred că Halil merită mai mult respect decât Sila. Pentru că faptele arată că întregul său grup de lucru, inclusiv directorii companiei la care lucrează, este un gunoi. Ceea ce mă bucură este că Sila le-a lăsat pe Emanet complet curat, nu s-a lăsat coruptă de ură, de atitudinile dezgustătoare de răzbunare, pe care le vedem pe producătorii și actorii Emanetului făcând cu ea. Sila a demonstrat-o cu atitudini și acțiuni.
care sunt o actriță excelentă, o persoană bine educată și care nu are nevoie să îi calce capul și de prietenii și colegii ei pentru a-și atinge obiectivele, să uităm de personajul lui Seher, care a fost ucisă de partenerul ei pentru bani. Și să-l vedem pe Doga care s-a răzbunat pe un soț infidel. Această controversă va continua pe măsură ce sezoanele 1 și 2 sunt lansate în unele țări. 3 este urmărit în mare parte de cei care nu au urmărit sezoanele 1 și 2, deși 2 era deja discutabil, dar datorită Sila și Halil au supraviețuit ratingurilor. Sila a văzut că nu există nicio perspectivă pentru că totul se întorcea într-un cerc și caracterul ei dispărea încet. L-au găsit fără niciun simț al actoriei și Halil a fost dus de faima câștigată cu Sila, a acceptat mai expus un nou partener pentru că este singurul nume celebru din serial din păcate. Toate transformările sale din serial și din viața personală l-au condus într-o mlaștină plină de reptile. S-a împușcat în picior cu pretenția că Nene este singurul superpartener. Producția a jucat o păcăleală spectatorilor, a batjocorit audiența milioane de oameni și a continuat să folosească forța ca singura lumină din acea serie scufundată. Halil a văzut sau nu a vrut să-l vadă și a continuat să provoace fanii cu ieșiri private cu aspect deformat cu botox. Ne-a plăcut personajul ăsta, dar l-am făcut să plece. Sila Isi impulsionează cariera si calatoria sa cu yachting. 90% dintre fani îl susțin, toată lumea vrea odată ce povestea lui Sila Halil s-a terminat. A cui e vina? Seria lui este în top. În toate astea care s-au întâmplat cu Slia, cea care ar fi trebuit să o apere, și să nu suporte lucrurile rele pe care le făceau, a fost mediocru a lui Halil, nu, dar a fost primul care a colaborat la înșelarea partenerului de 2 ani și care l-a ajutat. Dă-i faima și recunoașterea internațională. Pentru că ca cântăreț l-ar cunoaște în Turcia, dar internațional nimic. Pentru că în primele 2 serii Sila a fost cea care i-a făcut să-l cunoască și ea a fost cea care a jucat cel mai bun rol, scoțând la iveală un sălbatic, cimarron, arogant, care s-a crezut autosuficient la lovituri și cu violență, să-l facă om, dar nici nu a învățat valori pentru că are nevoie de multe. Ei bine, această ființă cu acțiuni machiavelice i-a făcut pe adepții pe care i-a câștigat cu Sila mulți dintre ei să nu-l mai urmărească. Este dezgustător că un bărbat de 40 de ani săvârșește o asemenea prostie, nu are creier. Este o ființă disprețuitoare și nimeni nu ar trebui să-l angajeze, este un element rău și un exemplu rău pentru alții, are corupție în sânge. Pentru că nici măcar nu și-a arătat fața deloc. O persoană de genul ăsta nu ar trebui să fie binevenită nicăieri, nici măcar să fie coleg de muncă pentru că nu știi cu ce altceva va veni pentru bani. De la începutul timpurilor, oamenii detestă nedreptatea, un copil mic își exprimă răzvrătirea cu o expresie a feței, o mișcare a corpului, un strigăt, acest eveniment fără scrupule privind puterea lui Sla depășește mintea umană, mai precis, dacă ar fi fost cazul la Hollywood, de exemplu, s-ar confrunta cu sancțiuni legale fără precedent, dar acesta este cinematograful turc, iar spre onoarea și respectul industriei TV, acest eveniment ar trebui să fie o lecție pentru tineri, puterea este un lucru și Halil diametral diferit. Ce spuneți, domnule? Cât timp telespectatorii serialului Emanet trăiesc, nu vor uita niciodată atitudinea inumană a lui Halil Ibrahim Ceyhan din toate motivele față de forța lui Turkoglu, să fie halal. Și nu am văzut nimic prea personal între ei și tu ești prost în pretenția asta. Îi vei înțelege starea interioară. Să ne întoarcem puțin în trecut. În timpul sezonului 1, Halil a încercat să facă o fată nevinovată să se îndrăgostească de el. Ea și-a îndreptat atenția către el. După primul sezon, începe o relație cu Nanuca, Sla află totul și pleacă. De un an încoace, își aude numele, Halil și cu mine. De ce să o pedepsești atât de mult? Ai făcut o greșeală, ai acordat atenție unui iubit cu experiență.
Ți-ar plăcea să fii tratat așa împreună cu Alp? Sunt în aceeași agenție, se întâlnesc, găsesc puncte comune în conversații. Sla nu este o persoană superficială și rănile emoționale sunt destul de adânci și, poate, lângă Alp, se va simți protejată. La urma urmei, fiecare femeie, chiar și una puternică, nu vrea să fie singură. Sila a răspuns foarte corect. Nu există detalii, dar există speranță. Înțeleg îndoielile tale cu privire la talentul lui Halil, dar talentul unei persoane nu îi determină caracterul. Desigur, o persoană talentată nu se comportă întotdeauna rău, chiar dacă este rău intenționat. Cineva cu un nic mare poate ști și când să reușească, dar asta nu înseamnă automat că este bine sau rău. Dacă există zvonuri că Halil este nepoliticos și necinstit, acest lucru poate sugera că nu este de încredere. Cu toate acestea, nu putem fi siguri că el sau ea nu va experimenta aceeași situație ca un alt partener sau mediu. Fiecare persoană poate prezenta comportamente diferite în medii diferite, așa că nu ar fi corect să se generalizeze. Poate fi greu de înțeles de ce este atât de important când vine vorba de frumusețe. Nu trebuie să uităm că toți avem valori și priorități diferite. Ați menționat că majoritatea actorilor pe care îi vedeți în telenovele turcești sunt dulci și de succes. Acest lucru poate fi adevărat, dar fiecare jucător are o personalitate diferită, iar generalizările pot induce în eroare. Crezi că o persoană ca Halil ar trebui interzisă ca actor pentru că crezi că este o persoană rea? Cu toate acestea, viața privată și comportamentul jucătorilor trebuie evaluate independent de performanța acestora. Caracterul, talentul și performanța unui actor sunt importante în determinarea carierei sale. Subliniez criticarea vieții oamenilor. Critica persoanelor publice poate fi firească, dar și forma și limitele criticii sunt importante. Este important să respectați viața privată a fiecăruia și să le respectați drepturile personale. Drept urmare, este posibil să aveți îndoieli cu privire la talentul lui Halil, dar este important să evitați generalizările și să respectați viața privată a oamenilor. Fiecare are propriile valori și preferințe, așa că este important să luați o perspectivă mai largă înainte de a face critici personale. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fii la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali